Salutare tuturor și bine am regăsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube, fraților. Ce mai faceți, băi, gogonarii mei, slăbănogii mei și nu știu cum să vă mai spun. Dar vreau să ne jucăm un nou joc, fraților. Mi-am instalat azi cam pe la ora 8, parcă 8 și 20. Mi-am instalat două jocuri cu Spider-Man. Deci, vedeți aici, Spider Loop Hero. Dar nu merg. Deci, nu merg, sunt băguite, sunt vai de mama lor. Așa că am zis să ne jucăm niște Counter-Strike, să vedem și cum e jocul acesta. Eu nu m-am jucat deloc, acum l-am instalat, acum am zis să fac un videoclip cu el. Așa că dați, fraților, și voi un like, abonați-vă la canal, cei care sunteți noi pe canal. Și ce să mai zic, fraților, hai să intrăm în joc, să vedem cum e și pe parcurs, dacă vă abonați mai mult la canal, o să jucăm și alte jocuri, fiindcă să nu uităm, până la Crăciun mai sunt doar 34 de zile și în alea 34 de zile, la sfârșitul lor, eu o să-mi fac laptopul meu și un verișor de-al meu, pe nume David Tiță. Stați să opreze al jocului. Așa. Un băiat, un verișor de-al meu mai îndepărtat, foarte, foarte bun. Deci suntem, cred că, cei mai buni verișori. În continuare vreau să vă spun să vă duceți și la canalul lui, se numește Tiță David. Să vă abonați și la canalul lui, să-i dați și lui un like la videoclipuri. Face videoclipuri cu Fortnite. Și da, ce să mai zic, are pe puțin, cred că tot canalul lui este numai de Fortnite. Mai are, cred că nu prea am intrat pe canalul lui decât o dată sau de două ori, fiindcă n-am știut până acum că are un canal de YouTube. I-am dat și eu like și m-am abonat la canalul lui. Bineînțeles, aș vrea să faceți și voi așa ceva. Să vă duceți la canalul lui, Tiță David se numește, să vă abonați la canalul lui, să-i dați și lui un like, să-mi dați și mie un like, să vă abonați la canalul meu și da, fraților, așa arată jocul, fraților. Nu este o mare diferență dintre alte jocuri care sunt asemănătoare, dar oricum. Merge și asta. Astea sunt cam armele care le poți lua. Cele aurii sunt, cred că, ceva mai șmecheroase, dar văd că avem o AK-47 Goldeanu, mamă. Avem un M61 Goldeanu, ca lumea, dar RPD-ul ăsta nu-i Goldeanu? Nu prea. Și cam astea sunt... Astea două sunt armele accesibile care pot să joc cu ele, USP-ul și SMG-ul. Bineînțeles că o să îmi pun și un nume, nu o să stau eu așa fără nume, nu-mi place să am nume pe un joc. Hai să punem numele nostru de YouTube. Sau lasă Costin, că nu mai merge și așa. Narnic. Haideți, fraților, să începem să dăm și noi un match. Văd că are mai multe challenge-uri, ca să le spun așa. Și da, mi se pare că jocul acesta e destul de ok. Acum să vedem și cum merge și cum se mișcă. Și
Dacă jucăm cu player sau cu boți. Nu vreau. Cam așa arată. Tot să dăm mai tare. Ia. Stai că îl dau la maxim. Îl dăm cam așa. Bine, man. Bă, la mișcare se mișcă cam prost în toate jocurile care filmez. Man, am și... Stai, nu pot să mai pun luneta. Îi dădeam cablu, băiatul. Unde ești, băiatule? Ia vino acolo. Dau eu. Da, te sparg. Bă, n-am ce, fraților. E destul de bun pentru un joc, să vă dați seama că să și filmezi, să și te joci un joc, să le faci pe toate în pe același lucru. Filmezi un joc de pe tabletă și m-a enervat ăștia. Bă, ești nebun? Are și sunetul ăla din Counter. Dacă mai știți Counter-ul la 1.6. Counter 1.6. Counter 1.6, bă, fraților, e șmecherie rău acolo. E șmecherie rău acolo. E șmecherie acolo. Când o să fac laptop, o să fac și un videoclip cu el. Cu Counter Strike-ul. Și să nu uităm, bă, e un băiat de nota 10, verișorul meu, este cel mai bun verișor dintre toți verișorii mei și în primul rând este foarte, foarte generos și într-un fel mi-e și un pic mă simt și o leacă nașpa. Da, fraților, a zis că dacă îi vine PS5 o să-mi dea mie PS4, acum să vedem dacă vor și părinții lui. Bineînțeles că nu mă aștept eu acum la mare chestie, că bă, frate, gata, m-am făcut cu un PS sau ceva. Nu, frate, chiar îi mulțumesc dacă chiar va face lucrul ăsta și dacă nu-l face tot îi mulțumesc, fiindcă e verișorul meu și da, fraților, nu mă interesează și dacă îmi dă și dacă nu îmi dă, nu mă interesează, e tot o să ies cu el pe afară, poate o să filmăm și videouri cu el pe canalul lui, pe canalul meu, nu știu, fraților, sper că mă aud și bine, fiindcă nu știu dacă e tare, dacă e încet, uitați, mai vine încă unul și dau cap. I-am spart o băieți, le-am dat. Pe eu mă omor, mă bat de cât eu cu ei. Stai. O să-i dau hate. Mamă, i-am dat headshot. Trebuie să-mi iau arma înapoi, că nu-mi place asta. Dar nu-mi place. I-am dat și lui ăsta headshot. I-am dat și lui nenea headshot. Hai, mâncați așa. Hai, mâncați. L-am spart și pe ăsta. Da, fraților. Îmi place cum arată jocul. Este destul de tare. Și da, alte reclame. M-ați nebunit, mâncava-și gurița voastră cu... Hai, frate, să mai termină, că nu-mi place. Bă, și mai sunt și de-alea. Mai sunt și de-alea, vai.
Hai, frate, ăsta face în continuu așa. I-a murit, fraților, eu sunt mort. Nu mai zic nimic. Hai, bă, frate, hai, tu mai termini. În sfârșit, mă! Capa-și gurița voastră! Poate... bine, fraților, hai să trecem peste moment. Mă cam enervează căcatul ăsta de reclamă care... What the fuck? Îmi apare fix în joc. Și... ce dracu să... Adică cum ar fi să intrați pe Brawl Stars și să vedeți așa în mijlocul ecranului mare reclamă. Păi nu cred că v-ați mai jucat Brawl Stars. O să aibă avantaji toți jucătorii pe meci. Dar oricum, hai să trecem peste, fraților. Oricum vreau să vă spun altceva. Bă, fratele meu. Wow. Mama, le dau cap ăstora. Ăstora le dau cap. Nu mă las până nu le dau cap. Dacă văd pe freunul, cap le dau. Uite-l, mă. Unde ești, mâncați? Uite-l. Ia. Vena, mă, în coasă, strag în cap. L-am spart, băieți. L-am rupt pe băiat. Vai de capul lui ei. Hei! Mamă. Bă, fraților, eu joc bine. Dar nu știam că joc nici chiar așa de bine. Ești atenți! Cum îi iau pe ăștia, doamne. Vai, sunt prea bun, fraților. Trage și lui ăsta. Trage, bă! Bine, fraților. Bine, bă! I-am spart. Pe toți. I-am rupt. Am câștigat. Am dat 20 de glanțe. Hai, mă, mâncați aici gurița ta, tot eu să fac toate treburile astea. Trăjă. Jos. Și mai am unul în spatele meu, care-i vai de nația lui. Și eu tragem așa. Ăștia au fost. Și iară reclamă, bă, dați nebunit, mă, ați luat o razna. Frate, te face ca să ții jocul ăsta, e ratat jocul ăsta, e cel mai ratat joc posibil. Uite-te și tu ce porcărie de joc, ce căcat de joc. E o porcărie în primul rând de joc și vai de morții lui jocul ăsta. Nu mi l-aș instala niciodată, vă spun pe bune, să mor eu dacă mi l-aș instala. E prea vai de cap lui jocul ăsta, vai de morții lui. Nu, fraților, hai să revenim la jocul nostru. Așa, fraților. Băi, fraților, ce să zic, cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Costin XD. Ce să mai zic? Nu mai am nici, fraților. Uitați, iar apare reclama asta. Oricum, cam atât, fraților, și cu acest videoclip. Eu am fost Costin XD. V-aș ruga să vă duceți și la canalul lui David Tiță, să vă abonați și la canalul lui, să-i dați subscribe, să dați un like la videoclipurile lui. Are videoclipuri cu Fortnite. Este foarte tare ce face el
și v-aș ruga să trageți și voi un ochi și pe la canalul lui de YouTube să vedeți ce videoclipuri face cu Fortnite, cu skin-uri, cu tot felul de meciuri, cu băieți, cu de toate. Poate când o să-mi iau și eu Fortnite-ul, dacă o să mi-l iau, dar sunt sigur, sunt prea 100% că o să-mi iau Fortnite-ul. Dar, bă, e doar un CD, adică te duci la magazin, l-ai luat și aia e. Și da, și o să-mi iau Fortnite-ul, fraților, când o să-mi repar laptopul sau dacă o să fie treaba cu acel PS, băi, mulțumesc din tot sufletul și din toată inima și respect, fraților. Și la fel să faceți și voi. Deci eu am fost Costin XD. Dați-mi și mie un like, dați-mi și mie un subscribe, abonați-vă la canal. Altceva n-am ce să mai spun, dragi prieteni. Ne vom revedea data viitoare. La revedere și pa!